Bravo, bravo, a salvat-o cineva. Uite. Bravo, a salvat-o cineva. Bravo, să vă dea Dumnezeu sănătate. Bravo, tată, bravo. Au salvat fetița. Se duse, mă, fugi pe gheață, că voi o văzui. Fugi pe gheață până căzu direct în apă. A salvat-o pe Lasă Sania, dă-o naiba de Sanie. Cred că pe Sanie se mai susține și el. E și frig, să nu facă hipotermie. A venit smurdu, gata, hai Uite că... că vine și pompierii, cu smurgă, cu toate ele. Hai că au venit. Hai că a reușit, bine că a reușit să a ajuns el. Hai că te las. A venit Hai și că spun după aia. smurdu. Nu știu că mi se pare că n-am lumină la telefon. Te veni și poliția. Dar nu e și e tot acolo. Nu, n-a ieșit. Uite, omul este acolo cu fetița, vezi?